la trimite la colțul lung, acolo unde se află Tănase. Tănase pentru Brancan. Brancan blocat regulamentar în această fază. Și a fost cel care a luptat acolo pentru minge. Iată, găsim și o altă permutare în așezarea celor de la Petrolul Ploiești. După ce Oprița și Vali Negru au făcut schimb de locuri, același lucru se întâmplă în situațiile lui Florentin Dumitru și Alexandru Bubuș. Florentin Dumitru este acum flocaș central, iar Dumitru, Bubuș partea dreapta liniei de mijloc. Tănase acum în acțiune, o pasă pentru Tibi Bălan. Tibi Bălan așează mingea pentru Mihai Costa în exterior către Big Falvi. Gol! Steaua deschide scorul în minutul 36. Eric Big Falvi marchează pentru prima oară în acest campionat. Iată, Iliestan a fost inspirat în momentul în care l-a titularizat pe Eric Big Falvi. Primul gol din acest sezon pentru Eric Big Falvi și o descătușare a steliștilor. Superbă centrarea pentru Big Falvi. Neatenți ploieștenii. O reluare simplă, o reluare la colțul lung. Big Falvi a câștigat duelul pe care l-a avut cu Pompiliu Stoica. O mai bună detentă a lui Big Falvi, oricum un jucător mai înalt decât Pompiliu